zi. Dacă nu de mine, apoi e din ce? Ai fost o fi de multe, multe de vii. Suntem în centrul piramidei. Suntem în centrul piramidei. Suntem în centrul piramidei. Suntem în centrul piramidei. Nu ne frică de mumii. Nu ne frică de mumii. Gata, stop! Gata, stop! Gata, stop! Gata, stop! Am zis stop! Scuze. Vă aflați în inima piramidei. După cum vedeți, totul este în stare intactă. Aici a venit celebrul vânător de morminte, Marcel Legley! Exact. A venit să caute comoara. Acum știm că nu a găsit-o. Deci comoara se află tot în piramidă, gașcă. Legenda spune că acel medalion, acea cheie care deschide comoara, se află la gâtul faraonului. Fred, Da! ce crezi că faci? Am lăsat valiza jos un pic pentru că am obosit și m-am gândit să... Nu lași valiza deloc jos un pic. Nu am decât să vin armoniile și să rămân și fără fixativul cel mare. Demni, înțelegem că nu mai pot să car valiza asta să mă obosit. Ăsta-i sarcofagul! Ăsta-i sarcofagul. Singura indicație pe care o am pentru a